Salutare și bine am regăsit la o nouă serie de Minecraft. Wow! Este primul episod din sezonul 1. Da, primul episod, nu știu. Dar sper să fie o serie reușită. Bun. Acum vreau să caut un stai cam... Ok, e cam drept la mine, dar nu contează. Pus always day ca să fie numai zi, că nu am pat, așa că Bun, și sper să vă placă, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe dacă vă place. Muzic nou pe o versiune, pe cea mai nouă versiune, pe 1.16.0.5. Hai. Bun, mine. Bocăuri. Asta să lutez pe aici, căută și și. Bun. Fac așa. La cop. Și trebuie așa. 5 bucăți. Sau 6. 5. Bun, pentru itemele astea. Și fac. Asta lăsăm aici. Bun. În rest, acum suntem bine. Și... încă o vacă. Să avem nu de alta. Și deocamdată am pus cu clip inventory, pentru că, na, am chef să-mi pierd așa de început itemele. Dai, porchii. Ai crepat. Mamă. Bun, noroc că am aici mine, să nu uit să iau crafting-ul, să iau și căul ăla. Ce-am zis, căul. Căul în prostie, avem aici aparent. Că vitul, nu ai problemă. Ne întreb lumină. Domnul căul. Și pac. Bun. Iron. Deja. Iteme din iron. 4. 5. Wow. Ne facem sabie și armură. Nu. Ne facem sabie și târnăcop. Câte bucăți de piatră am? 12. Bun. Și acum numai căul trebuie. Și am aici la căul. Vii și tu vii, că nu ești prea. Easy. Bun. Căul nu mai trebuie. Aici crafting, domeniul de asta. Furnace pack și mâncare. Iui. Ok, mersi. Pot să-mi fac un arc. Am săgeți la ei nașpa. Și cred că din primul episod ăsta, bă, să mor tu că n-am pus pe Always Day ăsta. Așa, gata. Bun, să nu vină zombie și de asta.
și mobi să mă atace. Dau încă una. Pac și pac. Bun. Bun. Aici un iron. Mâncăm știre. Bun. Iron aici. Aici o găină. Găinușă. DXP, așa. Iron aici. Încă un iron și... Hai să-mi fac unelte, o sabie. Și o bețe și o tânăcop. Fac. E bun și bun și bun. De fapt, asta îmi trebuie. Bun și 2 iron. Și îl punem. Fac și fac și fac. Fac așa. Și în rest e bine. Bun, acum nu vreau să fac tindem asta ca să nu. Da, am uitat să-mi fac topor. Am 3? Nu. Da, aici că îmi fac un topor să iau lemn de asta. Mai facem cu sabie. Wow. Ok, pac. Ce easy iau lemnul. Deci asta e foarte easy. Iei lemnul prostii. Enderman, doi pace. Porchi. Hai aici, he boy. Încă o vacă. 2. I-am făcut mâncarea. M-am făcut cu mâncare. Bă, zona asta nu prea îmi place pe aici. Asta așa, bun. Stai să-mi pun asta aici, aici, bun. Să nu prea întreabă. Ca să nu mai întreabă nici cu bețele, aici chestie. Sat, aleluia! Cât bulan! Cât noroc și uite că chestie! Adică cădim tot. Chiar tot. Nu o să stau în sacul ăsta că nu aș pe rău. Nu, să-mi trebuiască cărți. Și câte am? 22. Oi. Mai iau și bețe. Aici. Dă patul. Acum nu mai putem face. Acum nu ne mai trebuie el. Însă am arenat să stricare în golemul. Patul verde, asta e bun. Iar... Ce? Ui, cactus. Nu știu, cu culoare ai bun. Eu cred că e pantalon pe tine, să duc. Da. E picior. Bun. Aici, ca să stai și mai chiar. Dar de ce nu găsesc asta?
35. Nu mi-era pe limbă, sigur. Da, aici e ceva? Faci și tu. Nu, taci. Aici n-a fost, aici nu a fost și nimica. În turnul ăla va fi ceva. Da, sigur că da. Cum să nu iau eu ăsta, mai blast furnace. Ăsta. Hai să, înainte să mă duc acolo sus. Aici ce? Hai că da. Hai. Sunteți gata? O să găsesc emeralde și pâine. Un emerald doar. Cheetah. Avem cheetah. Bun. Și în rest, atât. Cât de mi-am luat? O, da. Hailbell. Bun, aici sus. N-a fost. No. N-a fost aici. Adică ceva. Băgăm și ăsta. Chest bune-simți. Deci cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Am fost Andrei, v-am pupat, pa, pa!